Că tot glumim. Glumița și pula în gură. Ești tare în gleanță doar când e de față multă lume. Când ești doar tu cu mine spui că au fost glume. Mai amuzant e că ai rostit și nume. Acum te sus ca târpele cu fel de dume. Nu merge bine și ești plin de spume. Te oftici că s-a ascultat deși nu scot albume. Mă piși pe locuri în topuri, pe premii și sume. Tu ziceai exact contrariul, au fost glume. Îi vezi la colț de bloc, în club, în școală. Crede-mă, sunt peste tot și suferă de aceeași boală. Când ești față în față cu ei, te pupă în cur, dar se șterg pe buze dacă nu mai ești în jur. Când nu ești prin preajmă, se pișă pe tine. Dar când apar de vin, mai duci ca mierea de albine. Sunt genul ce se ridică pe spatele meu și al tău, care în loc să vorbească pe gură, vorbesc pe căcău. Sunt oameni de căcat, n-au nimic de câștigat, dar vor să scure visul pentru care ai luptat. Așa au făcut și cu mine, dar au subt-o rapid. I-am uit ca pe politicienii din partid. Ești în situația mea, atunci știi la ce mă refer. Știi de ce prefer să-i fut în loc să disper. Dacă nu ești capabil să înțelegi aceste rime, înseamnă că ești unul de-a lor, te șeamași pe tine. Ești tare în gleanță doar când e de față multă lume. Când ești doar tu cu mine spui că au fost glume. Mai amuzant e că ai rostit și nume. Acum te sus ca târpele cu fel de dume. Nu merge bine și ești plin de spume. Te oftici că s-a ascultat deși nu scot albume. Mă piși pe locuri în topuri, pe premii și sume. Tu ziceai exact contrariul, au fost glume. Nu-mi vine să râd, am impresia că ești un pic. Ce morții tăi ți-am făcut să nu dormi liniștit? De ce ești pula în ziua? De ce te porți așa? De ce pula mea? Parcă ți-aș fi făcut ceva. Nu mă refer la cineva anume, așa sunteți toți. Pe stradă slab, dar pe net bătăuși și hoți. Zici că n-ai nimic cu mine, dar uite cum te porți. Te crezi mai bun la microfon? Arată lume. Când ești doar tu cu mine spui că au fost glume. Mai amuzant e că ai rostit și nume. Acum te sus ca târpele cu fel de dume. Nu merge bine și ești plin de spume. Te oftici că s-a ascultat deși nu scot albume. Mă piși pe locuri în topuri, pe premii și sume. Tu ziceai exact contrariul, au fost glume. E neinteresant că te crezi interesant când te bagi în seamă vorbind un arogant. Pe cine pula mea impresionezi? De cine vorbești? Nu mă mai suge de pulă indirect că te înjosești. Îmi răscolești trecutul, am auzit că te-ai lăudat, că mi-ai fi dat un pumn în trecut. Ce bărbat, mânca mi-ai furat. Spune-le cum e de fapt, ai mai avut încă 10 cu tine. Sau ai uitat să-și pulă. Acum te dai băiețași, dar ți-ai cerut scuze când era să te muți din oraș. E plin de bac, am